Bine v-am regăsit la o nouă emisiune cu Kiki în bucătărie Simply Fresh. Țineți Halloween, nu țineți, nu contează. Este un moment perfect să profităm de dovleacul plăcintar. Este o variantă extraordinară la cartoful prăjit. O să vă arăt cum, imediat, chiar acum. Dar ce merge bine cu un dovleac plăcintar? Un coquelet de Bretagne, un puiuț mai micuț și mai drăguț pe care îl poate mânca o singură persoană dintr-o înghițitură. Sau, mă rog, o tipă cu o fetiță de 2 ani și foarte puțin. Eu zic că este un dish foarte fain, foarte bun și ajunge la o masă. Nu uitați, rețetele noastre sunt gustoase, sunt bune la preț și sunt foarte sănătoase. Cum spuneam, avem nevoie de un cocoșel de munte, usturoi, bineînțeles, cayenne pepper, așa, sare, maldon, flakes, niște vlăsari de chives, ulei de măsline și... o să fac un mușdei, o nebunie, cu roșie, cum se mănâncă la noi în Dobrogea. Gata, ca să ne iasă bine cocoșelul, trebuie să îi dezlegăm picioarele. Cocoșelul se curăță foarte bine. Îi tăiem trufa, trufe și trufe. Așa. Și capetele de la aripi. Uite, așa. Opa, am tăiat și farfeca. Ne uităm atent să vedem dacă are ceva fulgi. Să vedem dacă îi merg fulgii, n-are nimic. Și acum facem o marinată să-l ungem. Punem repede cayenne pepper. V-am spus că acest ardei, având în vedere capsaicina pe care o conține, ajută cei care suferă de hipertensiune sau cei cu probleme cardiace, îi ajută. Capsaicina din cayenne pepper este cea mai bună. E medicament! Medicament! Fără sare nu se poate. Punem puțină sare. Nu știu ce să fac. Voi ce ziceți? Să-l scufund sau să-l masez? Să-l masez? Bine fie. Grăsimea de aici o păstrăm pentru că va ajuta puiul să nu se usuce. Dovleacul plăcintar este grozav, are gust, e mai bun decât cartoful. Mie îmi place foarte mult. Singura chestie este că se taie foarte greu. Trebuie ceva forță. Se curăță, bineînțeles. Gata! Am pus dovleacul la cuptor, așteptăm să se facă, să sperăm că se face bine. Urmează să pregătesc salata iceberg și facem și sosul de usturoi cu roșie. Prietenii noștri de la Iceberg ne-au propus să folosim la cocoșelul de munte salata coleslaw. Este varză albă, morcov și ceapă în proporții variabile. Dragii mei, o salată proaspătă poate însemna mai multă grijă pentru sănătate, poftă de viață și voie bună. Oferă-ți 1-2 porții pe zi!
Iată o variantă foarte bună și sănătoasă pentru cocoșelul nostru de munte. Mie îmi place foarte mult oțetul în salată. Cei de la Iceberg ne oferă o gamă variată de sosuri care merg cu orice salată, orice mix pe care îl alegem. De această dată voi folosi iaurt, salad dressing cu iaurt. Și puțină sare, bineînțeles. Gata, a venit momentul să fac un sos extraordinar, sosul meu preferat de usturoi cu roșii. Roșii cu usturoi. Se ia, ce credeți? O roșie. Și niște usturoi. Se împreunează într-o crăticioară și se bagă blenderul. Este senzațional. Să vină puiul! Ce se întâmplă? Rețeta secretă? Un pahar gol? Mulțumesc! Ce fac cu el? Este paharul lui Costel. Ce e acolo? Doamne! Mentă, super! Și niște cuburi de gheață. Dar nu-i doar gheață, ce e aici? Trebuie să-mi spui ce e aici, nu se poate. Vai, sunt cuburi de must. Doamne, ce bunătate! Mulțumesc! Vai, aș putea să fac o... Ce mai e ceva? Super! Facem o limonadă deosebită. Avem și puțină apă carbogazoasă. Excelent! Excelent! O minune! Începem cu... Fii atent! O știi pe asta cu menta? Așa este tot aromele când îi tragi o palmă. O palmă la vremea ei. Așa. Așa este. Așa este toate aromele după ce o pleznești. Recomand ca în bucătărie să aveți mai mult de un tocător. De ce? Pentru că pe același tocător nu este indicat să tăiați și ceapă și mere, să zicem, că nu vreți mere cu gust de ceapă. Și pentru că n-am niciun tocător pregătit acum, am tăiat în palmă. Vă folosiți de mânuțe ca să nu rămână sâmburi. Și acum punem niște apă. Iată, s-a făcut și rețeta secretă. Cheers! Aveți idei pentru mine? Așa să-mi scrieți. V-ați abonat la canalul meu de YouTube? Vă rog, dacă vă abonați, apăsați și clopoțelul, ca atunci când postez ceva, să fiți primii care află. Să vină puiul. Cocoșelul. Să vină cocoșelul. Cocoșelul neascultător. Extraordinar. Cocoșelul neascultător se servește la farfurie. Aveți aici un cocoșel de munte, salata coleslaw, bețișoare de dovleac plăcintar, bineînțeles sosul de roșii cu usturoi și puțin decor. Eu mănânc și decorul, by the way. Bineînțeles, rețeta secretă,
limonada. Vă aștept pe canalul meu de YouTube, sunt Cristina Cioran și vă pup!